De vorbă cu filmele. Alături de Robert. Bun găsit, lume, de vorbă cu filmele, eu sunt Robert și azi vorbim despre filmul In Time. Acțiunea filmului se petrece undeva în viitor, unde procesul de îmbătrânire a fost schimbat. Oamenii trebuie să plătească pentru a rămâne în viață. Oamenii se opresc din îmbătrânire pe undeva pe la vârsta de 25 de ani. Cu toate acestea, pe brațul lor este ștampilat un ceas care indică cât de mult vor trăi, de fapt cât mai au de trăit. Pentru a evita suprapopularea, timpul a devenit moneda și modul în care oamenii plătesc pentru lux și necesități. Cei bogați pot trăi pentru întotdeauna, în timp ce restul încearcă să negocieze pentru nemurirea lor. Un tânăr sărac este acuzat de crimă atunci când el moștenește o avere de timp de la un bărbat mort de clasă superioară și el este forțat să fugă de forța polițistă coruptă FBI, cunoscută și ca cronometrorii. Părerea mea despre In Time este bună, nu m-a dezamăgit, dar nu pot să vă spun nici că m-a uimit cu ceva în mod deosebit. Ideea ceasurilor ce reprezintă viața fiecăruia și faptul că timpul devine o monedă de schimb este genială și originală și reprezintă ceea ce se întâmplă viața noastră momentan. Un sfat pentru voi, nu vă uitați la trailer. După ce ați văzut trailerul, nu mai e nimic nou de văzut la film, în afară de acțiune, efecte speciale și așa mai departe. Scenariul conține exact ceea ce se vede în trailer și nimic mai mult. Așa că nici eu nu o să vă pun trailerul pentru a vă uita direct la film și acolo o să vedeți exact ceea ce se întâmplă. Bun, astea fiind spuse, vă aștept cu păreri și comentarii mai jos la secțiunea de comentarii. Intrați și pe Facebook, pe pagina noastră, De Vorbă cu Filmele, și un like acolo pentru noi și numai bine. De Vorbă cu Filmele am fost, Robert sunt. Numai bine! De vorbă cu filmele. Alături de Robert.